Doamnelor, domnilor consilieri, stimați invitați, în conformitate cu dispozițiile articolului 34 alineat 1 litera A din Codul Administrativ cu modificările și completările ulterioare, ați fost convocați pentru astăzi în ședință ordinară prin dispoziția numărul 129 din 8 decembrie 2022 emisă de domnul primar. Fiind prezenți toți consilierii, ședința este legal constituită și își poate începe lucrările. Rog pe domnul primar să prezinte proiectul ordinii de zi. Mai întâi, bun venit. Ordinea de zi este cel pe care îl cunoașteți, la care se adaugă două puncte care au fost acceptate dumneavoastră. Unul nu mai este pe ordinea de zi, din motive care nu depind de noi. La primul punct avem un proiect de hotărâre privind execuția bugetului UAT Bogdanel Vețelor Petrinescu 4, anul curent, inițiator subsemnat. Punctul al doilea, de asemenea un proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului UAT Bogdanel Petrinescu 4, inițiator subsemnat. Urmează un proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului taxelor speciale destinate serviciilor de salubrizare, inițiator domnul viceprimar. Al cincilea, un proiect de hotărâre privind aprobarea discutirii pentru taxe speciale destinate serviciilor de salubrizare a Comunei Bogdanel pentru anul fiscal următor, inițiator domnul viceprimar. Următorul punct propus pentru deliberare, un proiect de hotărâre privind acordarea premiilor și a diplomelor de fidelitate cuplurilor din Bogdanel, care au împlinit 50 de ani de căsătorie neîntreruptă în anul 2022, inițiator subsemnat. Un proiect de hotărâre se regăsește și la punctul următor, respectiv un proiect de hotărâre privind aprobarea unei sume pentru organizarea evenimentului sărbător de anul 2022, inițiator domnul viceprimar. Propun să continuăm cu un proiect de hotărâre privind aprobarea unei premii financiare cetățenilor din Comuna Bogdanești care au împlinit vârsta de 100 de ani sau peste 100 de ani, inițiator Comisia de Specialitate numărul 2. Cele două proiecte de hotărâre, pentru care ați avut bunăvoința să le acceptați, fiind de utilitate și celeritate chiar, sunt un ajutor pentru Biserica Ortodoxă din statul Filipeș. Probabil că, fiind avizate de Comisia de Specialitate, e vorba de probleme care pot fi remediate și prin acest ajutor care sunt sigur că va fi aprobat. Și pentru că vorbeam de ceea ce aduce ceasul, am interpretat-o și caracterul cu celeritate, este vorba de o scoatere din circuitul agricol a unei suprafețe de teren pe care am obținut-o pentru schimb, dacă vă mai amintiți, nu de mult. Este necesară această procedură de scoatere din circuitul agricol pentru a putea amplasa lucrările suplimentare pentru rețeaua de apă și canalizare. Supun la vot ordinea de zi anunțată. Cine este pentru? Mulțumesc. Nu rămâne decât să respectez plenului. Sigur, în primul rând, președintelui de ședință. Atât, mulțumesc. Mulțumesc, domnule, da? Începem cu primul proiect. Proiect de hotărâre privind execuția publică. Pune la aprobarea de acest lucru. Dacă permiteți, domnule, să pun atenție dumneavoastră procesul verbal încheiat în ședința din luna noiembrie, respectiv ședința din 24 noiembrie. Dacă pe marginea procesului verbal încheiată ședința din
24 noiembrie aveți de făcut completări sau știu eu? Nu. Supun procesul verbal încheiat în ședința din 24 noiembrie. Mulțumesc, deci, unanimitate de vot, procesul verbal încheiat. Ședința anterioară a fost aprobat. Mulțumim, poftiți. Da. Începe cu primul proiect. Proiect de hotărâre privind de execuția bugetului Oate Bogdănești, județ Bacău, pătrimestru 4-2020. Inițiator, domnul primar. Aveți cuvântul, domnul primar. Nu de mult ne-am mai întâlnit cu un asemenea punct, asemenea dezbatere privind execuția bugetului comunei noastre conform legislației în vigoare. Ne amintim că este vorba de legea finanțelor publice, legea finanțelor publice locale, care spune în principiu că la 3 luni odată autoritatea deliberativă trebuie să cunoască și să analizeze execuția bugetară. Spuneam că precedentul s-a realizat în luna octombrie, deci este oarecum sub aspect cronologic o situație puțin atipică. Ea este prevăzută de lege, fără îndoială, că din luna octombrie până la data corectă, 15 decembrie, nu au trecut chiar 3 luni, dar trebuie să rămână în ecartul anului în care are loc execuția bugetară, din 2022. Am făcut această introducere pentru că ea determină, într-un fel, datele de referință pentru execuția bugetară a Comunei Bogdănești în acest interval. În sensul că continuă trendul pe care l-am constatat la analiza din luna octombrie și modificări spectaculoase nu sunt. Putem accepta ideea de oarecare estimare. Estimare înseamnă ceva provizoriu, pentru că nu s-a încheiat încă anul bugetar, și de creștere pe partea de venituri. Ați luat cunoștință cu procentele care susțin ideea de creștere, ideea de ameliorare, poate și de mai bine putem spune. Aceste concluzii le-ați găsit în raportul de specialitate al compartimentului contabilitate. M-aș fi bucurat de 2 ori dacă era doamna contabilă aici. Este. Acum n-aveți decât să arătați că vă bucurați 2 ori. Mă bucur o dată acum și o dată după. Pentru că, într-adevăr, ne poate fi de ajutor la eventuale explicații. Deci, pe partea de realizare a veniturilor proprii, ca de obicei, trendul este crescător. 124, mă duc aici, acest procent, apoi pe total venituri. Total venituri, normal că înseamnă mai mult decât veniturile proprii, 94 plus celelalte proiecte, celelalte procente pe secțiune de funcționare, de dezvoltare, la cheltuieli, 62% se menține concluzia din data trecută că au fost realizate aceste cheltuieli de o manieră responsabilă, adică nu s-au cheltuit chiar toți banii alocați, 62%. Pentru o singură secțiune a bugetului, cea de funcționare, 76%. La secțiunea de dezvoltare, comparativ cu ceea ce aveam similar perioada de anul trecut, procentul este mai bun, 57%. Valoarea investiției principale fiind foarte mare, mai sunt
lucruri de continuat la apă și canalizare, în principal. În concluzie, o să reamintesc structura proiectului de hotărâre. La primul articol, propun să se aprobe execuția bugetului local pe trimestrul 4 al 2022, conform anexelor 12 și 13, care fac parte integrantă din prezentul proiect de hotărâre. Al doilea articol, după aprobare, primarul comunei și doamna Răcăuțeanu Romera Consilier vor aduce la îndeplinire hotărârea și al treilea, secretarul general comunei, domnul Cioi Vasile, va comunica hotărârea compartimentului financiar contabilitate, primarul comunei Bogdănești și instituției prefectului și județul Bacău. Atât la acest punct. Mulțumim, domnule primar. Dăm cuvântul Comisiei de Cetate numărul pentru acordarea avizului. Bună ziua! Comisia numărul 1, analizând acest proiect de hotărâre, a avizat favorabil proiectul privind aprobarea execuției bugetare pe trimestrul 4, 2022, al Comunei Bucănești. Mulțumesc! Mulțumim, Comisiei Explicate numărul 1. Dacă sunt nelămuriri, comentarii, dar și mai ceva de adăugat pe seama acestui proiect. Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Deci, în unanimitate, proiectul de hotărâre privind execuția bugetului luat pe trimestrul 4 a fost adoptat. Mulțumesc, poftiți! Mulțumim! Trecem la următorul proiect. Proiect de hotărâre privind ridicarea bugetului luat pe Bogdănești pe trimestrul 4 2022. Inițiator, tot domnul primar. Aveți cuvântul, domnule. Da, mulțumesc. N-am decât pentru partea introductivă să reamintesc că am efectuat mai multe rectificări pe parcursul execuției bugetare din anul acesta. Evident, respectăm legislația sectorială, legea finanțelor publice, în primul rând, și legea care, de fapt, înseamnă esența unui buget corect, unui buget sănătos. Echilibru între partea de venituri și partea de cheltuieli. Poate fi pozitivă, ceea ce este de dorit, poate fi negativă. Cred că mai interesant este, pentru că aceste aspecte conferă particularitate prezente propuneri de rectificare, și anume, fiind o ședință publică, este normal să informăm care va fi destinația acestor sume. Deci, este vorba de o rectificare pozitivă pentru a avea contact cu ceea ce am anticipat un pic. O să citesc mai întâi propunerea propriu-zisă. La primul articol propun aprobarea rectificării bugetului local pe trimestrul 4 2022 cu suma de 16.000 lei la secțiunea funcționare, atât la partea de venituri, cât și la partea de cheltuieli, conform situației anexe ce face parte integrantă din prezenta hotărâre. Al doilea articol conține următoarele: aprobarea rectificării bugetul local pe trimestrul 4 prin virare de credite de la un capital la altul cu suma de 14.000 lei la secțiunea funcționare, de la partea de venituri și la partea de cheltuieli. Deci, partea tehnică clarifică acest articol. Al treilea articol, după aprobare, hotărârea urmează să fie dusă la îndeplinire de către doamna Răcăuțeanu Romera, consilieră în aparatul de specialitate a primarului comunei Bogdănești. După aprobare, asta deja înseamnă articolul 4, secretarul general comunei, domnul Ncioi Vasile, va comunica hotărârea primarului comunei, compartimentul financiar, contabilitate și instituții prefectului de Bacău. Promiteam mai înainte că este de interes să explicăm
acest context, ce putem face cu această sumă de 16.000 lei? Deci, cu alte cuvinte, care este oportunitatea actului de rectificare bugetară? Din raportul domnului contabil, evident, în discuțiile pe care le-am avut, am înțeles că sunt două destinații majore care arată nu numai importanța actului de rectificare, cât și area de cuprindere a ceea ce înseamnă administrația locală. Este vorba de o sumă alocată pentru bursele de la școală, pe care tot noi le-am aprobat, și pentru a doua destinație, pentru plata asistențelor personale. Îți dă seama că toată lumea așteaptă, poate mai mult contextul sărbătorilor de iarnă. Pentru asistenți personal, 5.000 de lei și 11.000 lei, 11 plus 5 egal 16, pentru bursele elevilor din comunitate, care sunt acceptate la școală. Normal că pe aceste considerații nu rămâne decât să sper și sunt convins chiar că proiectul va fi aprobat de către dumneavoastră. Atât, mulțumesc! Mulțumim și noi, domnul primar. Dăm cuvântul Comisiei Specializate numărul 1 pentru aprobarea avizului. Comisia de Specialitate numărul 1, analizând acest proiect de hotărâre, respectiv rectificarea bugetului Comunei Bogdănești și Județul Bacău-Petru Mestru 4/2022, a avizat favorabil proiectul. Mulțumim Comisiei Specializate. Dacă sunt comentarii, ceva ne rămâne de pentru acest proiect. Dacă nu sunt, supune la vot prezentul proiect. Deci, în unanimitate și proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului UAT cu trimestru 4 a fost aprobat. Mulțumim, poftiți! Mulțumim, dragi, la următorul proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului taxelor speciale destinate serviciul de salubrizare pe anul 2023. Inițiator, domnul viceprimar. Aveți cuvântul, domnul vice. Mulțumesc, domnul președinte. La proiectul ăsta propun articolul 1, aprobarea cuantumului taxelor speciale destinate finanțării serviciului de salubrizare a UAT Bacău, județul Bacău, pentru anul 2023. Rămân aceleași ca anul trecut, 9 lei casnici și 30 lei non-casnici. Mai sunt instituții publice care nu au fost puse la plata gunoaielor. Primăria Comunei Bogdănești, 150 lei pe lună, Casa Comunei, 50 lei pe lună, Postul de Poliție, 30 de lei pe lună, Biserica Ortodoxă Bogdănești, 150 pe lună, Biserica Ortodoxă Filipești, 50 de lei pe lună, Biserica Adventistă, de ziua 7, 20 de lei pe lună. Articolul 2. După aprobarea, doamna Răcăuțeanu Romilă, consilier, și doamna Iftin Cardina, consilier juridic în aparatul de specialitate a primarului Comunei Bogdănești, vor duce la îndeplinire hotărârea. Articolul 3. După aprobare, secretarul general Comunei, domnul Lăncioiu Vasile, va comunica hotărârea primarului Comunei Bogdănești, compartimentului financiar contabilitate, doamna Iftin Cardina, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară pentru salubrizare Bacău și instituția prefectului județului Bacău. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnul vice. Dăm cuvântul Comisiei Specialitate, tot numărul 1, pentru avizarea proiectului. Aveți cuvântul. Comisia de Specialitate numărul 1 a acționat favorabil și acest proiect de hotărâre. Mulțumim, comisii. Dacă există comentarii, ceva de adăugat la acest proiect. O întrebare. Instituțiile de învățământ au fost scoase sau ați omis să citiți? Nu, nu, nu. O rămân tot cu prețul de anul trecut. Da, le-am... Școala, nu? Da. Școala rămâne tot cu 30 de lei pe anul trecut. Deci nu este 150%. Nu, este... Am lăsat 150%. Am lăsat tot la...
De ce spre iarăși o întrebare. Biserica de la Filipești, dacă plătește, nu are container. Unde? Aici ar trebui un container acolo, pleacă lumea cu noi, în urmița acasă. Dacă totuși se plătește. Dar acum se zicea că nu plătim, nu plătește biserica și de-aia nu avem container. Da, să facem o... Să pun un container de la Metallica acolo sau... Da. Așa e civilizată, care aruncă peste gard la vecini, care... Nu, dar îl dăm, dar îl băgăm înăuntru. Da, după poate. Adică el a fost afară, punea fiecare ce vroia în el, îl luăm numai cu pământ și cu sticle și cu ori. Îl băgăm să fie înăuntru, da, până în ianuarie, deci o puntaie. Da. Mulțumim. Dacă nu are nimic de rugat, supune la vot acest proiect. Cine este pentru? Abținere. Unanimitate și acest proiect de hotărâre privind stabilirea contului taxelor special destinat serviciul de salubrizare a fost aprobat. Mulțumesc. Mulțumim. Trecem la următorul proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea de scutire pentru taxe speciale destinate serviciul de salubrizare a Comunei Bogănești în anul fiscal 2023. Inițiator, tot domnul viceprimar. Aveți cuvântul, domnul vice. Mulțumesc. Propun articolul 1. Să se aprobă acordarea de subvenții din bugetul local al Comunei Bogănești de Bacău pentru plata taxei la salubrizare persoane fizice în anul 2023. Articolul 2. Acordarea subvențiilor prevăzute la articolul 1 vor avea la baza criteriilor prevăzute în anexa care face parte integrantă din prezentul proiect de hotărâre. Articolul 3. După aprobare, secretarul Comunei domnul Ciuru Vasile va comunica hotărârea primarului Comunei Bogănești, compartimentului financiar contabilitate doamnei Iftica Alina, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, instituția prefectului județului Bacău și va fi adusă la cunoștință publică în condițiile legii. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnul vice. Dăm cuvântul Comisiei Specialitate numărul 2 pentru avizare. Mulțumesc! Comisia a avizat favorabil. Mulțumim Comisiei numărul 2. Dacă sunt comentarii, te seama acestui proiect. Dacă nu sunt, supune la vot. Cine este pentru? Contra, abține. Deci, în unanimitate și acest proiect de hotărâre a fost aprobat. Trecem la următorul punct. Proiect de hotărâre privind acordarea premiilor a timpurilor de fidelitate cuplurilor din Bogănești care au primit 50 de ani de căsătorie neîntreruptă în anul 2022. Inițiator, domnul primar. Aveți cuvântul, domnul primar. Da, este un proiect de hotărâre respectiv cu finalitate aprobare, de obicei, specific lunii cadouri. Cu perioadă mai deosebită, sau asta încercăm noi o trăire în acord cu semnificația lunii cadouri. La primul articol propun aprobarea acordării unei diplome și a unui premiu de fidelitate în sumă de câte 400 lei cuplurilor care au împlinit sau împlinesc 50 de ani de căsătorie neîntreruptă în cursul anului 2022, condiția fiind să aibă domiciliu în Comuna Bogănești, județul Bacău. Articolul al doilea, pentru a beneficia de prevederile hotărârii personale persoanele interesate vor depune la Secretarul General Comune o cerere tip însoțită de următoarele documente, actele de identitate ale soților, original și copie, și certificatul de căsătorie de aceeași manieră, original și copie. Articolul al treilea, înmânarea diplomei de fidelitate acestor cuplu care au împlinit 50 de ani de căsătorie neîntreruptă să se facă în cadrul festiv de către primarul Comunei Bogănești. Articolul al patrulea, hotărârea va fi dusă la îndeplinire de primarul Comunei Bogănești, domnul Ciori Vasile, secretar general al Comunei, și doamna Răcăuțeanu Romelia, consilier. A doua bucurie, doamna contabilă. Da. Bucurie este. O să face parte din comisie.
articolul al 5-lea, hotărârea se va aplica numai în anul 2022 și se va comunica de către domnul Ciori Vasile, secretar general al Comunei, primarul Comunei Bogdănești, compartimentul financiar contabilitate, compartimentului stare civile și instituție prefectului județul Bacău. Acum, normal, fiecare dintre noi rezonează atât cât mai avem sensibilitatea mult încercată, spuneam în acest context al anului. Fără îndoială că este vorba de încetățenirea unei tradiții informale privind omagiul adus celor meritori din cadrul comunității locale. Cred că este singura hotărâre care nu se bazează neapărat pe o prevedere legală, spunând lucruri pe nume, din perspectiva finanțelor publice. Ați auzit vreo lege care să permită, dar nici nu interzice, într-adevăr. Și pe bună dreptate, că am urmărit ca și dumneavoastră, toate comunitățile își rezervă disponibilități depline prin reprezentanților omagiu, să aducă un omagiu celor meritoși. Pentru că nu este vorba neapărat un omagiu pentru niște performanțe fizico-biologice că au ajuns vârsta asta, ține de multe ori de hazard, de soartă și așa mai departe. Din potrivă, cred că omagiul merită pentru ceea ce semnifică aceste cupluri în comunitate. În primul rând au fost un, sunt un model pentru generația tânără, în special. Sunt plătitori de taxe și impozite. Iarăși, deci avem toate circunstanțele pentru a face acest gest. Mă refer la atribuțiile Consiliului Local, care analizează și deliberează și, în final, hotărăște în conformitate cu legea, pentru că Consiliul Local poate hotărâ, așa spune legislația specifică, în toate problemele care se ivesc în cadrul comunității. Deci există ceea ce se numește oportunitate de plină pentru acest proiect de hotărâre pe care îl susțin și sunt convins că va fi tratat ca atare. Mulțumesc! Mai ales că avem și un membru al Consiliului Local care beneficiază de această... Lăsați la urmă! Păi la urmă am lăsat, după ce termină domnul primar. Dacă permiteți, trebuie să fii puternic ca bărbat să rezicize. Mulțumim, domnule primar. Mulțumim, domnule primar. Dăm cuvântul Comisiei Specialitate numărul 1 pentru aprobarea vizului. Comisia de Specialitate numărul 1 a aprobat favorabil, bineînțeles, acest proiect de hotărâre și felicităm în acest caz pe cei care au conviețuit 50 și sperăm și mai mulți. Mulțumesc. Mulțumim, Comisiei Specialitate numărul 1. Dacă există ceva de adăugat la acest proiect. Poftiți, domnul Stanciu. Așa cum a spus și domnul secretar general, aș vrea să-i felicit și eu, mai ales că face parte și doamna Berian din rândul celor trei familii, am înțeles, nu? Să fiți sănătoși, măcar încă 25 de ani, încă 50 și încă 100, încă 50 bate la ochi. Felicitări să fiți sănătoși. Doamne ajută și să ajute tot ce vă doriți. Și sănătate. La fel. Mai este în mare. Mulțumim, domnul Sanciu, pentru comentarii. Atunci, supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Așteptam parcă numai unanimitate de voturi și acest proiect de hotărâre a fost aprobat. Mulțumim, deci, la următorul proiect.
Proiect de hotărâre privind aprobarea unei sume pentru organizarea evenimentelor sărbători de anul 2022. Inițiator, domnul viceprimar. Aveți cuvântul, domnul vice. Mulțumesc. Cum să nu punem bani pentru capă? Cum să facem? La articolul, propun la articolul 1, aprobarea sumei de 5.000 de lei din bugetul UAT Bogdănești pentru organizarea evenimentului sărbători de iarnă 2022. Articolul 2. După aprobare, hotărârea urmează să fie dusă la îndeplinire de către domnul Andrușcă Nicolae, primarul Comunei Bogdănești, și doamna Răcăuțeană Romelia, consilier în aparatul de specialitate al primarului Comunei Bogdănești. Articolul 3. După aprobare, secretarul general al Comunei, domnul Cioiu Vasile, va comunica hotărârea domnului Andrușcă Nicolae, primarul Comunei Bogdănești, compartimentului financiar, contabilitate și instituția prefectului județului Bacău. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi, domnul vice. Dăm cuvântul de comisie pe jetație numărul 1 pentru acordarea avizului. Comisia de specialitate numărul 1 a avizat favorabil acest proiect de hotărâre ca în fiecare an pentru a păstra tradiția și a stimula tinerii să din ce în ce mai mult cât să o ducă mai departe. Mulțumesc! Mulțumim și noi! Dacă sunt comentarii pe seama acestea. Nu vreau să comentez. Am o întrebare. Da. Mulțumesc! Deci sper să nu deranjez. Am înțeles că o sumă merge din bani la obiceiul la cap, că e singură care se... Nu? Da. Și restul de bani v-ați gândit la... Să nu plătim că anul trecut. Chiar vreau să vă spun că știți cine au plătit. Dacă vin colindători sau... Na, o să facă poate de la școală. La copii, care să vin la colind, care vin cu uratul, la cămin. Bine, probabil la copii de la școală poate se vor face și după evenimentul de duminică. Bănuiesc. Aia depinde de organizatorii acolo. Nu? Eu zic ce facem noi cu banii. Da, așa. Da, așa. Da. Dacă nu mai are nimeni de comentat, supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Da, deci în unanimitate și proiectul de hotărâre privind aprobarea unor sume pentru organizarea evenimentul sărbătorii de 2022 a fost aprobat. Da. Mulțumesc, poftiți! Trecem la următorul proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea unui premiu financiar în valoare de 1000 de lei cetățean de Comuna Bogdănești care au împlinit frumoasa vârstă de 100 de ani sau peste 100. Inițiator, Comisia Specialitate numărul 2. Aveți cuvântul. Mulțumesc, domnul președinte. Așa cum am omagiat cuplurile care au împlinit 50 de ani de căsătorie, cred că este frumos să-i omagiem și pe cei care au reușit performanța de a ajunge la 100 de ani, chiar dacă e o performanță biologică mai degrabă. Și mai ales că sunt doar două persoane, după cum știți. La primul articol, propunem aprobarea acordării unui premiu financiar în valoare netă de câte 1000 de lei cetățenilor din Comuna Bogdănești care au împlinit vârsta de 100 de ani sau peste 100 de ani, după cum urmează. 1. Rezmeriță Aurelia, sat Bogdănești, Comuna Bogdănești, strada Hotar, numărul 49 și 2. Mihalea Elisabeta, sat Bogdănești, Comuna Bogdănești, strada Slobozia, numărul 5. Articolul 2. Pentru a beneficia de prevederile hotărârii, persoanele interesate vor depune la Secretarul General al Comunei următoarele documente. Act de identitate original și copie, certificatul de naștere original și copie, certificatul de căsătorie original și copie. Articolul 3. Înmânarea acestui premiu persoanelor care au împlinit vârsta de 100 de ani sau peste 100 de ani să se facă în cadrul festiv de către primarul Comunei Bogdănești. Articolul 4. Hotărârea va fi adusă la îndeplinire de compartimentul financiar, contabilitate și domnul Cioiu Vasile, secretar general al Comunei. Și articolul 5, hotărârea se va aplica numai în anul 2022, se va comunica de către domnul Cioiu Vasile, secretarul general al Comunei, primarului Comunei Bogdănești, compartimentului financiar, contabilitate, compartimentului stare civilă și instituției prefectului județului Bacău. Atât este. Mulțumim. Dăm cuvântul Comisiei Societate numărul 1 pentru acordarea avizului. Comisia de specialitate numărul 1 a avizat favorabil și acest proiect de hotărâre
și le urăm un sincer și călduros la mulți ani celor care au împlinit sau au depășit vârsta de 100 de ani și sperăm să mai aibă zile printre noi, chiar dacă au ajuns la această vârstă. Mulțumesc! Mulțumim! Comisie, dacă sunt comentarii, sunt ceva de... Dacă are ceva de adăugat pe acest proiect. Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Abține. Da, deci în unanimitate de voturi și acest proiect de hotărâre se vede acordarea unui premiu financiar de 1000 de lei celor două persoane a fost aprobat. Mulțumesc, poftiți! Trecem la următorul proiect. Proiect de hotărâre privind scumpătarea definitivă de circuitul agricol a unui teren din domeniul privat al Uvatei Bobunești, care are destinația de Fânaț, în vederea realizării proiectului suplimentar lucrărilor autorizate conform autorizației de construcție numărul 18/2019 prin modificarea tema obiectivului de investiții, realizarea rețea apă potabilă și canalizare, satele Filipești și Bogdănești, comuna Bogdănești, județul Bacău. Inițiator, domnul primar. Da, mulțumesc. Poftiți, domnule. Ne-am mai întâlnit cu acest subiect în principiu când am aprobat realizarea acestor lucrări suplimentare la proiectul deja executat în proporție de 90%, deci rețeaua de apă și canalizare, schimbându-se una din temele proiectului și anume aprovizionarea cu apă necesară rețelei, normal că a cauzat consecințe în ceea ce privește componentele acestui proiect. Și anume, nemai primind apă de la Raja, Constanța, care furnizează sau și realizează serviciul de apă și canalizare pentru municipiul Onești, a trebuit să găsim altă soluție, a fost aceea de a primi apă de la societatea județeană, Crabu, cum se numește. De fapt, Crabu furnizează apă și pentru Raja Constanța. În schimb, va trebui, reamintesc aceste lucrări suplimentare, stația de ridicare a presiunii și mai ales acele rezervoare pentru situații deosebite, situații de urgență, avare, pompieri, ceva de genul ăsta, să realizăm lucrări suplimentare, evident, supraterane, pe un teren pe care l-am obținut la schimb, dacă vă mai amintiți. Acum, suntem în faza în care trebuie să obținem autorizația de construire în mod legal. Ca să obținem autorizația de construire, avem nevoie, tot conform legislației, de niște avize pe care încercăm să le obținem. Și cu urmea, fiind vorba de un teren agricol, tocmai de la Ministerul Agriculturii, prin filiala lui Direcția Agricolă Județeană, avem cea mai stufoasă birocrație de îndeplinit ca să obținem acest aviz, anume scoaterea din circuitul agricol. Aceasta se explică și prin categoria actuală a terenului pe care l-am obținut, aceea de Fânaț sau Pajește. Se pare că este vorba de un regim special al terenelor care se regăsesc în această situație. De aici și foarte multe documente care trebuie depuse la dosarul de autorizare. Am trecut printr-o situație asemănătoare, dar nu la fel de încărcată,
din punct de vedere al cantității de documente, atunci când am obținut avizul Direcției Agricole la stația de epurare. Numai că acolo era altă categorie de teren, teren arabe. Aici deja am precizat acest lucru de regim oarecum deosebit al pajiștilor. Asta înseamnă că trebuie să realizăm ceea ce ne cere legislația și una din situații pe care le putem și trebuie să le rezolvăm este tocmai această scoatere definitivă a suprafeței de 1400 de metri pătrați pe care am obținut-o la schimb și trecerea în domeniul de utilitate publică. Pentru că asta înseamnă la fel cum și rețelele deja implementate și stația de curare sunt de utilitate publică. Am zis să ne mișcăm repede ca să nu pierdem timp. Ieri a fost cineva din primărie la Direcția Agricolă și a încercat să depună dosarul. Venim cu tot cu dosar și cu niște informații care ne obligă să le realizăm cerințele Direcției Agricole și să ne mișcăm potând mai repede, cu cât pentru obținerea deciziei directorului Direcției Agricole este nevoie și de un aviz chiar de la Ministerul Agriculturii. Încercăm să evităm pierderea de timp pentru că nu putem începe lucrările în anul bugetar următor fără autorizație care este fundamentată tocmai pe aceste avize. Eu vă mulțumesc pentru că ați înțeles oportunitatea acestui proiect și i-a dat curs. Deci este vorba de primul articol, propun ca dumneavoastră în urma analizei, cel puțin atâta cât v-am prezentat, să-și exprime acord în vederea scoaterii definitive din circuit agricol a unui teren în suprafață de 1400 metri pătrați, categoria de folosință funat situată în Tarlaua 34, 35, parcela 796, 797 per 1, 980, 983 și așa mai departe. La primul aliniat, la aliniatul al doilea, tot articolul 1, scoaterea definitivă din circuitul agricol a suprafeței de teren menționată la aliniatul 1 se face în vederea realizării proiectului suplimentare lucrări autorizate conform autorizației de construcție numărul 9 din 18-11-2019 prin modificare temă la obiectivul de investiții, realizare rețea apă potabilă și canalizare satele Filipești și Bogdănești, Comuna Bogdănești de sub Bacău. Alineatul al treilea la același articol menționează că realizarea proiectului se va face după obținerea tuturor avizurilor, acordurilor și autorizațiilor cerute de lege. La articolul al doilea, după aprobare, hotărârea va fi dusă la îndeplinire de primarul Comunei Bogdănești și doamna Iftinca, consilierul juridic. Articolul al treilea, după aprobare, hotărârea se va comunica de către domnul Începe Vasile, secretarul general al Comunei, primarului Comunei Bogdănești, compartimentului financiar contabilitate, doamnei Iftinca Alina și instituției prefectului județului Bacău. Atât. Mulțumesc. Mulțumim și noi, domnul primar. Dăm cuvântul Comisiei Specialitate numărul 1 pentru aprobarea avizului. Comisia de Specialitate numărul 1 a analizat și a avizat favorabil acest proiect de hotărâre. Mulțumesc. Mulțumim Comisiei de Specialitate numărul 1 și dacă există cineva care aibă, care are nevoie ceva de adăugat referitor la acest proiect. Mulțumim, supunem la vot atunci. Cine este pentru?
Deci, în unanimitate, și proiectul de hotărâre privind aprobarea scoaterii din circuitul agricol al acestui teren a fost aprobat. În unanimitate, mulțumesc. Poftiți. Trecem la următorul proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea unei sume pentru finanțarea unor lucrări la Biserica Ortodoxă din satul Filipuști. Domnul viceprimar are cuvântul. Mulțumesc. Acest proiect propun articolul 1. Aprobarea sumei de 14.000 de lei din bugetul UAT Bogdănești pentru finanțarea unor lucrări de extindere instalației termică la Biserica Ortodoxă din satul Filipești, Comuna Bogdănești. Articolul 2. După aprobare, hotărârea urmează să fie dusă la îndeplinire de către domnul Andrușca Nicolae, primarul Comunei Bogdănești, și doamna Răcăuțeanu Romelia, consilier în aparatul de specialitate al primarului Comunei Bogdănești. Articolul 3. După aprobare, secretarul general al Comunei, domnul Lucioiu Vasile, va comunica hotărârea domnului Andrușca Nicolae, primarul Comunei Bogdănești, compartimentului financiar contabilitate, preot Cristia Florin și instituția prefectului județului Bacău și vă va aduce la cunoștință publică în condițiile legii. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnul vice. Dăm cuvântul tot Comisiei Specialitate în Bonul pentru acordarea avizului. Comisia de Specialitate în Bonul a avizat favorabil acest proiect de hotărâre. Mulțumesc! Mulțumim și noi! Dacă sunt de lămuriri, dacă are cineva de comentat. Dacă nu există, supunem la vot proiectul rezervă. Cine este pentru? În unanimitate și acest proiect de hotărâre privind acordarea unui sprijin financiar pentru Biserica Filipești pentru extindere rețea termică, din câte am înțeles, a fost aprobată în unanimitate. Mulțumesc, poftiți! Și am ajuns la ultimul proiect, solicitare adresată de Consiliul Local. E foarte important. Da, este adresată Consiliul Local. Este o solicitare în partea doamnei Câmpeanu Niculina, înregistrată la primărie sub numărul 3913 din 9 decembrie 2022. De subsemnată Câmpeanu Niculina, cu domiciliu în sat Filipești, Comuna Bogdănești, județul Bacău, născută la data 1 februarie 69, vă aduc la cunoștință următoarele. Am fost încadrată cu contract de muncă până la data de 20 martie 2020. Începând cu data de 29 octombrie 2020, mama mea, Verman Ileana, a fost încadrată în grad de handicap grav cu asistent personal, necesitând îngrijire continuă, fiind imobilizată la pat. Am discutat cu domnul primar posibilitatea să fiu încadrată ca asistent personal pentru persoana cu handicap, dar am fost refuzată pe motivul că nu sunt fonduri. Vă rog să analizați solicitarea mea și să aprobați să fiu încadrată ca asistent personal pentru persoană cu handicap, deoarece situația în care este mama mea, eu nu mai pot să-mi completez vechimea muncă, deoarece nu o pot lăsa singură și sunt singura persoană care o poate îngriji. Din ce am înțeles, din ce am văzut eu, cred că este prezentă și da, mama. Da. Acum, dumneavoastră, în legătură cu această solicitare, urmează să vă pronunțați vis-a-vis de inițierea unui proiect de hotărâre sau... Deci dumneavoastră... Situația asta sunt foarte multe cazuri de gen cu indemnizații, nu cu salariat. Și în cazul ăsta sunt și eu cu indemnizații. Mi-a spus doamna Lămâița că nu sunt fonduri, că asta și am acceptat că eu totuși am un serviciu. Eu știu că merg mereu la doamna cu pensia și chiar imobilizat într-un scaun, acolo nu se mișcă, nu vorbește. Propunerea vine din partea dumneavoastră. Ce propuneți? Mi se pare firesc că sunt persoana care trebuie să se asigure responsabilitatea pentru toate problemele și trebuie să dăm un răspuns civilizat, doamne.
Noi aprobăm anual, de obicei, la început de execuție bugetară, numărul asistentelor și suntem între Ciocan și Nicovală. Legea, într-adevăr, permite, spune că persoanele într-o anumită stare de dificultate din punct de vedere medical pot beneficia de asistent. Tot legea prevede că în anumite situații mai deosebite, aceasta fiind și o finanțare insuficientă, spuneam întotdeauna că asistența socială este poate domeniul cel mai sensibil când e vorba de finanțare. Și dacă am angajat la toate cazurile asistent personal, sistemul n-ar putea funcționa decât o lună, două. Și pentru echilibru, dacă vă mai amintiți, pentru cazurile deosebite, am văzut la Brănici, sunt doi copii cu handicap, la Toma, Anișoara, după câte îmi amintesc, este imobilizat în cărucior, ceva de genul ăsta, la Pat, în Filipești, mai este o persoană și așa mai departe. Cum se spune, eu deplâng situația că toți ne dorim să fim sănătoși, în primul rând, împreună cu cei apropiați. E clar, dar sistemul este subfinanțat, din păcate. Oamenii în situația dificilă, poate disperată în sufletul lor, mai merg pe la prefectură, pe la Direcția de Sănătate, îi trimit aici și noi trebuie să decidim. Întotdeauna decizia nu am luat-o de unul singur, împreună cu persoanele cu funcționare încadrați la compartimentul respectiv. Doamna Scotaru, doamna Burlacu, că nu este ușor să iei o asemenea decizie. A mai venit cineva de la Filipești, tot săptămâna trecută, are un copil în dificultate, dar se poate deplasa, merge la școală. Sigur, mama trebuie să fie foarte atentă cu el și cam la fel s-au petrecut lucrurile. Am promis că trebuie să ajut indemnizate, că și în cazul de față, dacă există un dosar, din păcate trebuie să folosesc această expresie complet, cred că am putea acorda indemnizate. Cam asta poate bugetul local. Mulțumesc! Mulțumesc! Da. Mai sunt persoane, de exemplu, la Filipești, care... Acum ar trebui văzută... Am făcut o comisie, eu spun să faci o comisie, vii la fața locului și vezi cât e într-adevăr de grav și... Dar numai dacă are handicap accentuat... Și astea, ce sunt mai strâmbi comisii? Fii de la medic. La medic, dar nu pot rezolva problema prin dispoziția mea. Da. Nu. Aici nu, este vorba, deci ceva. Vorbește pentru... Cât ar fi... Deci ar trebui, părerea mea, ar trebui văzut care este impactul bugetar. Corect. Da. Și să se explice persoanei, sau mă rog, în răspunsul care îl primește la solicitarea pe care a fost adresată Consiliului, doamna contă, am început până să o gândesc eu. Ar trebui, care ar fi impactul bugetar pentru un an de zile, să vadă dacă se suportă suma respectivă, se poate suporta din bugetul local, pentru că, într-adevăr, dacă ar fi toți, da, dar așa, dacă sunt cazuri punctuale, zic eu, cum s-au aprobat pentru anumite persoane și asta, sunt cazuri și cazuri. Acum, eu nu cunosc, n-am fost, nu știu în ce situație este persoana, dar din ceea ce se vede aici. Problema este că un caz în Filipești, care e ca salariată la Gabi Apostu. Deci se poate, cu toate că Gabi Apostu nu mai este imobilizată la pat. Dar... Nu. Da. Eu asta zic, deci, ca să primească un răspuns vis-a-vis de treaba asta. Deci ar trebui... impactul bugetar să vadă dacă se poate susține și un răspuns. Eu cred că nu sunt 10 cazuri, 2... Cât e o indemnizație?
Indemnizații au. Indemnizații au pentru persoanele cu handicap, dar dumneavoastră solicită să fie încadrată ca și asistent. Pentru că sunt două posibilități în lege. Cu indemnizații sau cu asistent. Să și cazuri că anumite persoane, nu dau nume pentru că mi-e rușine mie, folosesc acest context pentru alimente vechime. Da. În primul rând. Asta spuneam, deci ca cu indemnizații nu, ca salariat mergi. Repet, dar în condițiile când nu găsești... Îi deplâng pentru că au pe cineva în dificultate... Eu știu când am avut-o pe mama mea, am avut-o imobilizată la pat, deci efectiv nici cu 2000 de lei nu-ți venea nimeni ca să aibă grijă. Deci doamna a renunțat la servici care lucra la Șerban pentru a îngriji părinții. Da. Am venit cineva, spunea săptămâna trecută, i-am analizat situația împreună cu Lămăița, care are foarte multă vechime și totuși răspunde de compartimentul ăsta și nu i-am promis decât indemnizația. Nici aici, îmi pare rău, dar... E chiar soluție. Deci o soluție există, dar în raport cu veniturile bugetului, în raport cu alocațiile pe care le primim, ați văzut, de bea la sfârșitul anului de la minister. Ceea ce, vă dați seama, bunăvoință am avut că până acum am asigurat din veniturile noastre plățile mai mult. Totuși ar trebui să fac o comisie cu anchetă socială, să vadă la fața locului, că într-adevăr... Bă, de unii merită și unii nu merită. Da. E femeie nedeplasabilă, nu mănâncă singură, nu face... Deci, permanent, doamna stă cu ea, eu n-am nimic, și eu am caz. Dar la mine ne mai descurcăm, n-am cerut de asta. Dar la tanti Berman... Și cunosc multe cazuri cu handicap, că eu intru peste lucruri. Propuneți, votați, dar asigurați finanțarea. Asta e problemă. Nu, dar exact cum ne-a domnul secretar, să vedem care este impactul. Poate trebuie și o reanchetă la cazurile care sunt. Dacă spuneți că există cineva care acum nu mai este în cazul care a fost, poate trebuie o reanchetare. Exact. Și poate că în locul respective care s-ar descurca, pare intră altcineva, poate este pe un moment determinat. Da, de exemplu la... La Măița... La Gatia Pus. O analiză în partea mea care spune, da, evident, eu mă bucur primul. Mai exemplu la Gatia Pus, mă scuzați, domnul primar, vine persoana respectivă, vine o oră, două dimineață, o oră, două după amiază. Deci nu ne verificăm. Adică deci asta trebuie verificat. Deci, nu se merită să-i mai dăm, noi dăm și dăm. Da, trebuie verificat. Așa eu cunosc cazul. Da. Adică un om care este vai de capul lui și unul care vine și a revenit. Doamne ajută și a revenit. Deci ar trebui făcut o comisie și să verifice inopinat. Așa, la persoana respectivă, dacă este sau nu acolo. Și luat și stat la altul care merită. Da. Mă scuzați că m-am întrebat domnul primar. Da, deci eu sunt pe zi răspuns. Chiar fi mult de discut, dar iar cine era lovește pe oare, nu-i convine. Da. Cu aceasta, încheiem ședința și profit.